ziua, dragi elevi! Vă propun să continuăm astăzi incursiunea noastră în genetica moleculară, să analizăm modul de organizare a materialului genetic la virusuri și în lumea procariotelor și a eucariotelor. Să începem, bineînțeles, cu organizarea materialului genetic la virusuri. Dar, mai întâi, ce este acela un virus? Desigur că, dacă v-aș întreba astăzi câteva exemple de virusuri, toată lumea s-ar gândi astăzi la SARS-CoV-2, pe care, iată, îl observăm aici, dar, desigur, nu este singurul virus de pe planetă. Chiar și pe această imagine observăm o multitudine de virusuri, sunt mult mai multe, virusul hepatitei B, virusul gripal, virusul imunodeficienței dobândite, iată doar câteva care sunt cunoscute cu numele unor boli. Deci, practic, ce este un virus? Și de ce ne vine de multe ori atât de greu să ne reprezentăm existența lui și transmisibilitatea lui? Poate din cauza faptului că un virus este o particulă extrem de mică. Nu-l putem vedea nici măcar la microscopul optic, acela pe care îl folosim la școală. E nevoie doar de microscop electronic pentru a-l putea observa. Ca dovadă, avem aici o scară comparativă, dimensiuni aproximative ale unui virus, iată, în domeniul 002-003 microni, dacă discutăm în microni, comparați dimensiunea sa cu dimensiunea unei celule procariote, aproximativ un micron, este vorba de o celulă bacteriană, și putem compara și cu dimensiunea unei celule eucariote. Puteți să vă imaginați că este o celulă umană, 20-30 de microni. Observăm o astfel de celulă, este un adevărat gigant față de un virus. Așadar, ce este virusul? Și din această imagine se observă faptul că este o particulă acelulară, deci nu are structură celulară, particulă acelulară. De asemenea, neavând celulă, nu are nici metabolism, adică un virus nu se hrănește, nu respiră, nu crește, deci practic nu are foarte multe caracteristici ale viului. Totuși, are capacitate de a se multiplica. Își poate transmite caracterele următoarelor generații virale, deci are ereditate și chiar și așa are câteva particularități referitoare la reproducere. De fapt, pentru a se reproduce, are nevoie de o celulă pe care o parazitează. O celulă de bacterie, de plantă sau de animal, deci are capacitate de a se multiplica numai în interiorul unei celule. De aceea un virus este o particulă infecțioasă. Spuneam un pic mai devreme că un virus nu are celulă. Atunci, din ce este alcătuit? Observăm această imagine în care observăm structura unui virion. Iată un nou termen, ce numim virion. Virion este forma virală, așa cum este ea în aer, pe diverse suprafețe, deci înainte de a parazita o celulă. Și observăm că un virion are un material genetic, un miez nuclear numit genom viral. Acesta este protejat de o capsulă numită capsidă, formată din proteine. Capsida este formată la rândul ei din mici unități numite capsomere. Se observă, iată, aici. Unele virusuri se opresc cu structura aici. Alte virusuri au, pe lângă capsida respectivă, au și o anvelopă lipidică în care se află diverse alte substanțe, precum glicoproteinele. Pe noi ne interesează modul de organizare a materialului genetic viral. Acest material genetic este reprezentat de o moleculă de acid nucleic, ADN sau ARN. Niciodată ambele molecule nu se pot afla în interiorul aceluiași virus. Și atunci discutăm despre două tipuri de virusuri. ADN virusurile sau dezoxiribovirusurile, iată, observăm aici câteva exemple,
Cealaltă categorie are RNA-virusurile sau ribovirusurile. Observăm și aici câteva exemple. Iată, SARS-CoV-2 se află în această categorie. În privința caracteristicilor moleculei de acid nucleic, aici există o mare diversitate, în sensul că observăm, poate fi acid nucleic linear monocatenar, linear bicatenar, circular monocatenar sau circular bicatenar. Ca număr de gene, acesta este foarte variabil, 3-4 gene până la câteva sute, ceea ce reprezintă oricum un număr destul de mic de gene, deoarece virusul are foarte puține caractere. Iar în privința numărului de molecule de acizi nucleici care se află într-un virus, adesea există o singură moleculă de acid nucleic, dar există și situații în care se află mai multe molecule de acid nucleic. În această situație vorbim de un genom segmentar. Așa este cazul unor virusuri gripale. Un pic mai devreme spuneam că materialul genetic, de fapt chiar tot virusul, se multiplică numai în interiorul unei celule gazdă. Preferă orice fel de celulă, celulă bacteriană, vegetală, animală sau chiar umană. Observăm aici câteva dintre etapele multiplicării virusului în celulă. Și se vede că întâi un virus își recunoaște celula pe care urmează a o parazita, o recunoaște cu ajutorul acelor proteine ale învelișului său, după care virusul introduce materialul genetic în celula parazitată, uneori, alteori intră cu totul și cu învelișul său în celula parazitată, apoi celula parazitată se pune complet în slujba virusului, în sensul că începe să-i reproducă acidul nucleic și începe să-i producă, observăm, și proteinele și celelalte substanțe de care are nevoie. Astfel, celula parazitată furnizează atât materia primă, nucleotidele, aminoacizii, cât și tehnologia, de exemplu, ribozomii, energia, toate sunt puse la dispoziție de celula parazitată. Ulterior, elementele particulelor virale se asamblează, iar virusul este eliberat, de fapt virusurile, deoarece observați, a intrat unul și ies mult mai multe copii. De multe ori, eliberarea virusurilor este însoțită de distrugerea celulei. Să mai parcurgem o etapă în modul de organizare a materialului genetic și să observăm cum este acesta organizat la procariote. Ce sunt organismele procariote? Și vă reamintesc că sunt organisme cu organizare celulară de data aceasta, ale căror celule au material genetic nedelimitat de membrana nucleară. Cine sunt procariotele? Sunt bacteriile și algele albastre verzi. Materialul genetic al procariotelor este, așa cum spuneam mai devreme, nedelimitat de membrana nucleară, deci este liber în citoplasmă. Și el este de două categorii, obligatoriu sau facultativ. Pe cel obligatoriu îl observăm în această imagine, este nucleoidul sau așa numitul nucleu primitiv, de aceea organismele acestea sunt numite procariote, pro-primitiv, carion, nucleu. A doua categorie de material genetic este cel facultativ, pe care îl observăm aici, poartă denumirea de plasmide. Să începem cu materialul genetic obligatoriu, nucleoidul. Iată, observăm o celulă bacteriană, așa cum arată ea la microscopul electronic, și zona aceasta de culoare mai închisă este nucleoidul sau acel nucleu primitiv difuz. Dacă am scoate nucleoidul din celulă, am obține ceva asemănător acestei imagini. Ce este aici? Unicul cromozom bacterian. El este format dintr-o moleculă de ADN, bicatenară și circulară, și reținem că este molecula care conține genele, până la câteva mii de gene de data aceasta, deci mult mai multe decât la un virus, o bacterie are mai multe caractere. Dar mai observăm în această imagine că
Acest unic cromozom este foarte mare, practic dacă l-am etala, el nu ar încăpea în celulă și atunci acest material genetic suferă niște răsuciri, iată, așa cum observăm în această imagine, răsucirile fiind la rândul lor super răsucite, așa cum se observă aici, aceste răsuciri și super răsuciri fiind menținute cu ajutorul altor substanțe, ARN și chiar proteine, dar reținem că cel care codifică toate caracterele bacteriene este ADN-ul. În privința materialului genetic facultativ, acesta poartă denumirea de plasmid, sunt mai multe plasmide într-o celulă bacteriană sau pot să nu existe plasmide într-o celulă bacteriană. Ele sunt de asemenea molecule de ADN bicatenar, cel mai adesea circular, dar s-a observat că pot fi și molecule lineare. Acestea au puține gene, de obicei ele aduc diverse avantaje bacteriilor, precum rezistența la antibiotice. Observăm pe această imagine că plasmidele pot fi libere în citoplasmă, situație în care ele se multiplică independent de cromozomul bacterian pe care îl observăm aici, sau plasmidul inițial liber în citoplasmă se integrează în cromozomul bacterian, ulterior replicându-se odată cu acesta. În oricare dintre situații, reținem că aceste plasmide sunt de mare importanță pentru bacterii și datorită acestor gene care le aduc avantaje, dar și pentru faptul că plasmidele se pot transfera de la o bacterie la alta. În felul acesta, ele contribuie la marea diversitate care există în lumea bacteriană, putând să-și transfere astfel caractere de la una la cealaltă. Intrăm în continuare în modul de organizare a materialului genetic la eucariote. Vă reamintesc că organismele eucariote sunt organisme care au material genetic delimitat de membrana nucleară. Ele sunt toate celelalte organisme de pe planetă, protistele, fungii, plantele și animalele și chiar noi oamenii avem astfel de celule eucariote. Și materialul genetic al eucariotelor se poate clasifica în două categorii, material genetic nuclear și material genetic extranuclear. Pe cel nuclear îl observăm aici, delimitat de o membrană nucleară, în ambele celule, și în cea animală și în cea vegetală. Pe cel extranuclear îl observăm în diverse organite, precum mitocondriile sau cloroplastele, care se află numai în celula vegetală. Materialul genetic nuclear, despre care vom discuta în continuare, reținem că fiind delimitat de această membrană nucleară, practic formează un nucleu foarte bine vizibil la microscop, iar acest lucru dă numele grupului eucariote, eu adevărat, carion, nucleu. Deci organisme cu nucleu adevărat. Să ne oprim asupra materialului genetic nuclear. El are aspect diferit în funcție de fazele ciclului celular. Un ciclu celular al unei celule cuprinde două faze, interfază și diviziune celulară. Într-o celulă în interfază, cum este aceasta, de exemplu, se observă materialul genetic delimitat de membrana nucleară, iată, membrana nucleară, și tot ce se observă aici în interiorul membranei nucleare este material genetic cunoscut sub denumirea de cromatină. În acest moment, materialul genetic este replicabil, transcriptibil, deci este activ. Ulterior, când celula trebuie să se multiplice, materialul genetic se va împărți și el între cele două celule fiice și atunci se condensează, devine vizibil sub aspect cromozomial. Și formațiunile acestea foarte condensate, lineare, foarte vizibile, sunt cromozomii. Ca să înțelegem și mai bine relația dintre cromatină și cromozomi, observăm și această imagine, încă o dată, cromatina reprezintă materialul genetic relaxat atunci când celula este în interfază. Același material genetic se transformă în cromozomi. Observăm, este același material genetic care are aspect linear de data aceasta.
să observăm cromatina la microscop. Ceea ce vedem în această imagine este nucleul unei celule. În nucleul acestei celule se observă cromatina. Cea mai mare parte este mai slab colorată. De ce? Deoarece este mai slab condensată. Ea poartă denumirea de eucromatină. Este materialul care este transcriptibil, activ genetic în acest moment. Dar în acest nucleu observăm și material, iată, mai închis la culoare. Acesta poartă denumirea de heterocromatină. Heterocromatina apare mai închisă la culoare deoarece este puternic condensată, netranscriptibilă sau inactivă genetic în acest moment. Pentru a trece de la cromatină la cromozomi, se parcurg mai multe stadii de condensare. Observăm aici fibra de ADN. Observăm că fibra de ADN se înfășoară de două ori în jurul unor structuri cu formă aproximativ cilindrică, structuri numite nucleozomi. Primul nivel de condensare este fibra nucleozomală sau modelul șiragului de perle, mai este el numit, deoarece seamănă cu un șirag de perle. Dacă luăm însă un nucleozom, o astfel de perlă, și observăm mai în detaliu structura sa, observăm că este format acest nucleozom din 4 proteine, în câte 2 exemplare, de aceea se mai numește octamer de proteine. Proteinele sunt de tip histonic. În afara acestor proteine mai există o proteină histonă numită H1 care se află în afara nucleozomului. Apoi fibra nucleozomală se condensează formând solenoid, solenoidul având câte 6 nucleozomi, apoi spirele de solenoid se condensează la rândul lor până ajung în stadiul acesta de cromatidă, cromatidă care intră în structura cromozomului maxim condensat. Dacă intrăm în structura unui cromozom, observăm că el este format din două cromatide, surori. Cromatidele sunt unite prin centromer. La capete există structuri numite sateliți care sunt prinse prin constricții secundare. Dacă tragem o linie imaginară prin zona centromerului, observăm că un cromozom se împarte într-un braț mic numit P și un braț mare numit Q. După relația dintre brațe, există în lumea vie mai multe tipuri de cromozomi. Cromozomul metacentric, cu ambele brațe egale, submetacentric, brațul P mai mic, acrocentric, brațul P mult mai mic, telocentric, brațul P practic este absent. Un cromozom conține, ca și substanțe, ADN, proteine histonice și non-histonice, ARN cromozomial, mici cantități de lipide și ion de calciu și magneziu. În privința numărului cromozomilor, se constată că acesta este variabil, dar există o constantă totuși. Fiecare organism eucariot își primește jumătate de cromozomi de la un părinte și jumătate de cromozomi de la celălalt părinte. Și atunci, prin convenție, această jumătate a fost numită N. N având caracter de specie. Sau N se mai cheamă set haploid de cromozomi, haploid însemnând jumătate. Deci, câți cromozomi există într-o celulă? Dacă vorbim de o celulă gametică, avem N cromozomi. Aceste celule se mai numesc haploide. Ele sunt celulele sexuale, de exemplu, ovulele și spermatozoizii în lumea animală. Dacă vorbim de o celulă somatică, acestea fiind toate celelalte celule ale corpului, aceste celule au 2 N cromozomi, deci pe ele le numim diploide. Spuneam că 2 N este caracteristică de specie, de exemplu, omul are 46 de cromozomi, câinele 78 și așa mai departe. Să nu uităm că avem în celulele eucariote și material genetic extranuclear. Acesta este localizat în cloroplaste, la celula vegetală, și în mitocondrii, în ambele celule.
Deoarece aceste organite sunt foste bacterii care au intrat în simbioză cu celula eucariotă, deoarece aduceau diverse avantaje, atunci nu ne mirăm să aflăm că materialul lor genetic este de fapt foarte asemănător cu cel al procariotelor. Adică este reprezentat de câte un cromozom asemănător procariotelor, o moleculă de ADN bicatenară, circulară, iar acest material genetic se replică independent de materialul nuclear. Este transmis pe linie maternă, deoarece gameții femeiești conțin suficientă citoplasmă încât să capteze, să rețină, să transmită mai departe și astfel de organite. Vă propun să rezolvăm o variantă de exercițiu. Dată în anul 2014, acidul dezoxiribonucleic și acidul ribonucleic reprezintă materialul genetic al eucariotelor. Precizați o asemănare și o deosebire dintre materialul genetic al eucariotelor și materialul genetic al procariotelor. Putem răspunde în felul următor. Ambele tipuri de organisme au material genetic codificator reprezentat de ADN care intră în structura cromozomilor. Bineînțeles, aceasta este asemănarea solicitată. Procariotele au materialul genetic nedelimitat de o membrană nucleară, spre deosebire de eucariote care au materialul genetic delimitat de membrana nucleară. Dragi elevi, la final, un singur mesaj am pentru voi. Încercați să profitați de faptul că sunteți copii ai acestui secol și aveți la dispoziție toate aceste informații, toate aceste cunoștințe pe care oamenii nu le-au avut dintotdeauna despre lumea înconjurătoare. Omul poate stăpâni natura atâta timp cât ține seamă de legile ei, spunea Grigore Antipa, biologul și savantul român care a reorganizat Muzeul Național de Istorie Naturală din București. El a folosit pentru prima dată dioramele biologice, reprezentări parțiale ale unui ecosistem. Sper că lecțiile de teleșcoală vă ajută să înțelegeți mai ușor materia pentru examen. Vă mulțumim pentru că ne-ați urmărit cu interes. De astăzi, teleșcoala intră în vacanță, așa că nu-mi rămâne decât să vă urez sărbători liniștite alături de cei dragi și să ne revedem cu bine în noul an. Vacanță frumoasă, prieteni!